Întrerupe programul pentru a vă prezenta serialul Curaj! Bă, dacă nu-ți pe indiscretă, poți să-mi dai și limba în pizdă, dacă te rog? Nu mă, că plec la sex shop. Plus de asta, sunt și gay pe deasupra. Hai de pizda mea ce plouă aici și tu îți vezi pula de părul ăla, mă. Fute-i pe măta. Am norocul scris în frunte, norocul meu. Ce să le fac la dușman, să le dau capul meu. E pula mea ce-mi sar mucii, cred că mă orci Zeus la pulă. Ăla fulgerul ăsta mi-o sărit și coaiele. Tu ești femeie, tu ești, hai să ne futem. Băgați-aș lubrifiantul pe gură și scoate-l-aș pe cur. Bagă-i la mătă pe gură și zgâriește-l pe coaie. Bă, câine, dacă scot oglinda asta acum, frumusețea pulii mele îți dă peste ochi. Sunt puțin gay. Și eu puțin lesbii, dar nu mă laud cu asta, e plus ești vacă proastă pentru că recunoști. Gânduri perverse. Hap, hap, hap și eu te capă pulii. Ha, ha, ha. Hai odată bă să ne măsurăm pula aia că îmi bat mine la ușă. Mai repede. Pula spațială, hai băgă-mi banii aici. Ce e aia? Esență vaginală. Ți-l bag pe gură. Te transformă măta și în tată. Du-te în pula lui măta și tu în pizda lui tată. Ei, am câștigat o excursie până la Levi acasă. Ne futem în patru tăți acolo, în pat. Șmecher, nu e stache. E Levi. Du-te mă de aici mă, că Levi tătă ziua mă fute în cur. Hai curaj, dacă nu mănânc odată că-ți sparg pizdocul ăla. Ce vrei bă pulă de femeie, că deja mă și nervez. Cocalar. Cocalar vaginal. Ai de pula mea. Pac și să-mi vârti poponarul. Faci eu odată. No, la asta cred că eu zdruncina și coile și pula. Deodată. Auzi câine? Auzi? Dacă mai scoți un cuvânt, te dezvirginezi cu peștele ăsta. Ai înțeles? Zit și-o tăcut. Câine, marge aici. Tu, nația în cur, marge aici, că dacă-ți fut una ți-intră coaiele în coma, mă, câine prost, sugi-mi pula. E și prost. Câine, vezi că a venit cineva, vezi dacă e cineva. Să mă feresc de gardă, nu mai vreau. Am săturat de gardă și de mascați. No, gata, no, du-te, fă-mă labă, ok? Bine, acum mă duc. No, care vine? Eu vreau din ăla. Acum îl bagă tare. Bă, ce mi-o electrocutat pula asta. Câine, acum du-te să suși tu pula, că deja mă și nervez cu pizda asta de femeie, că... semne ca la muț. Auzi femeie, că îți fut un pește de... Îți fut una de acolo, te omor, îți fut un pește, te cred. Muriel, băgați așa ăsta pe cur. Nu vreau, bagă-i la Eustache pe cur, ai auzit Eustache? Dacă nu? Ce vrei câine prost? Că eu nu bag nimic pe cur, bagă-i la Muriel. Auzi bă, că acum te distrug câine prost. Nu ești în stare de nimic. Muriel, bagă asta pe cur. Lubrifiante, filme porno și jucării. Ce face ăsta? Chiar te uiți la lubrifiante, filme porno și jucării? Lubrifiante, filme porno și jucării. Racheta pizdii mele. Racheta. Căcatule! Nu te să suși tu pula. Dar fute-i pe măta, bă. Na, dați-ne senzație vaginală pe Facebook, un like și omoară subscribe-ul cu un click. Până data viitoare, Zeus Cartoon.